înainte de a face cantitățile, vreau să ne asigurăm că aveți pe galben toate etajele și pe roșu unul dintre ele. Și apoi, ca să ne asigurăm că ați pus material la toate elementele, că există posibilitatea să vă fi scăpat ori la perete, ori la placă, o să facem felul următor. Mergem la arhitectură, modificare proprietăți elemente de arhitectură. Este primul buton de la modificare. Iar aici o să-i spunem suprafață. Alegem textură de beton. De ce pun din nou textura de beton? Da, Nu, suprafață simplă, mai sus. Deci, nu, mai sus. 3 mai sus. Ok. Bun. Deci, de ce pun din nou o textură de beton? Ca să-mi dau seama vizual pe ce elemente am aplicat atributele. Vreau să punem și stil suprafață, ce întreba colega, și punem beton armat. Iar lucrări, o să spunem beton și beton armat. Deci, practic, făcând operațiunea asta, mă asigur că voi, chiar dacă n-ați bifat tot când v-ați făcut elementele, ele sunt corect definite pentru calculul de cantități. Totodată, modelul ăsta 3D voi îl puteți primi de la arhitect. Deci dacă colaborați cu un arhitect care lucrează în Artplan, în Archicad, în Revit, în orice program, el vă poate transfera IFC modelului, voi îl importați acest IFC și vă apare exact clădirea lui, în care completați, puneți grinzi, măriți stâlpi, dar nu începeți de la nimic, începeți direct de la ce a vrut arhitectul. Arhitectul, evident, nu o să știe ce calitate de beton, asta să mai punem, bifăm și la material și să punem C3037. Deci astea nu are de unde să știe arhitectul ce clasă de beton am adoptat. De asta ne ocupăm noi. Puneți cum vreți. Puneți un material. Deci, ori dacă doriți, uitați, că fiindcă ați întrebat, o să punem C3037 la pereți și stâlpi și o să punem C2530 la plăci. Cum o să facem lucrul acesta? Deci am făcut bifele de aici și acum nu o să aplic pe toată clădirea, ci o să folosesc un filtru după arhitectură. Adică, în partea de jos avem un buton, bine, nu se vede, pe perete, cu o căsuță, numită filtru după elemente de arhitectură. Deci filtru după elemente de arhitectură. Și aici îi punem perete și stâlp. Selectăm clădirea și dăm aplicare. Deci ce am zis? I-am zis modificare proprietăți de arhitectură, am bifat niște proprietăți și am decis să facem elementele verticale, stâlpi, pereți din C3037 și elementele orizontale, grinzi, plăci din C2530. Ca să pot să aplic doar pe stâlpi, pereți, am folosit filtru de arhitectură. Totodată, acum ca să pun altă clasă, o clasă inferioară, C2530, o să mergem pe filtru după elemente de arhitectură. Da, și bifăm placă și grindă. Selectăm iar toată clădirea, o să observați că se înroșește doar placa împreună cu grinzile. Și dăm aplicare. Deci ce am făcut a fost să mă asigur că am atribuite materiale și am făcut o reatribuire de denumiri. Deci ca să vă arăt o însumare pe clase de beton. Să nu considerați că e obligatoriu să folosesc aceeași clasă de beton la toate elementele structurale. Bun. Ați reușit pașii ăștia? Bun. Ca să scoatem listele e destul de simplu. Avem aici un buton numit rapoarte. Doar să mai derulați să-l găsiți că e pe la coadă în domeniul de arhitectură. În modulul de arhitectură. L-ați găsit? Rapoarte? Intrați pe rapoarte și implicit se deschide un raport numit Artplan BCM și vom sări un nivel mai sus, up one level. Și o să mergem în lucrări.
Deci rapoarte, săriți un nivel, lucrări, beton și beton armat și o să luăm primul raport, beton și beton armat, beton turnat și spunem butonul ăsta, toate elementele din fișierul activ. Deci el o să ne dea cantitățile doar pentru elementele care sunt pe desene cu galben și cu roșu. Și dăm tot. Ați ajuns aici? Deci acum aveți un extras de o antemăsurătoare cu toți pereții, toate elementele din beton. Antetul ăsta se poate schimba, se poate pune logo firmei și aveți aici antemăsurătoarea. Deci înălțime, volum, exprimat în metri cubi. Și puteți derula prin listele astea, are vreo 13 pagini. Observați că sunt pe etaje gândite, pe elemente structurale. Bun, dacă de exemplu nu știți un element, de unde l-a găsit, de exemplu placa asta, nu știu cine este, deși scrie că e etajul 5, când fac un click, o să mă trimită să-mi indice placa respectivă. Sau la fel este și pentru pereți. Cine-i peretele ăsta, o să mi-l înroșească pe acel perete. Bine, acum l-am înroșit pe ăsta. Bun, iar lista asta se poate exporta și în Excel. Ca să mai faceți rotunjiri, să puneți prețuri. Deci aveți aici sus un buton numit Export. Și pot să-i spun în Excel. Și o să-l salvăm undeva. Da, deci export în Excel. Și mergeți unde l-a salvat, când o deschide implicit. Unde l-a salvat? Și uitați, l-aveți în Excel cu capătul ăsta, cu freeze, cu antetul. Și aveți toate cantitățile, le mai puteți prelucra dacă doriți să le puneți prețul, să le faceți rotunjiri. Și aici avem practic metri cub de beton pe fiecare etaj, pe fiecare tip de element. Asta ajută foarte mult când facem împărțirea pe elemente și pe etaje. Odată constructorul vrea să-și comandă pe etaje, azi face parterul sau vrea să facă numai stâlpii. Și își alege mult mai ușor, își însumează parțial ce îl interesează. În al doilea rând, dacă în etapa asta n-ați apucat să faceți și armarea 3D, sunt cunoscute consumuri uzuale pentru stâlpi, pentru pereți, pentru plăci, adică câte kilograme pe metru cub intră în funcție de elementul structural. Având cantitate pe fiecare tip de element, pot să pun coeficienții destul de corect, deci nu mulțesc doar o cantitate maximă. Și atunci foarte ușor pot să fac o estimare de preț, că asta e o etapă esențială, adică beneficiarul trebuie să știe dacă are bani de P+5 sau P+8, să vadă ce linie de credit îi aprobă. Că vă dați seama, pentru investiții mari, el trebuie să facă credit la bancă. Dacă voi l-ați mințit că e mai puțin și după aia trebuie mai mult, e o problemă și nu trebuie să-i plătească el, trebuie să-i plătiți voi și atunci e o mare problemă pentru determinarea cantităților. Deci înțelegeți că pe baza cantităților se decide investiția, dar investiția este finanțată, orice întârziere se transformă în dobânzi și atunci e foarte important să dați cantitățile astea corecte. Nu zice nimeni că nu știți să calculați volumul unui element, dar este o muncă titanică să faceți asta și de rutină. Cum? Prețul se poate stabili dacă puneți un preț pe metru cub. Adică la metru cub să aplic un preț, cu cât îl am pe metru cub, dar exact aia e în fază de licitație, fiindcă pe asta se bate constructorul, cât cere la metru cub de beton, cu tot cu manoperă. Deci prețul nu e unul standard.
dar nici nu vă cere standard. Deci ei organizează licitația în baza cantităților și planșelor voastre. Că, na, contează și cât de complicată e clădirea. Una e să faci o consolă, una e să faci un baraj și alta e să faci mai multe căsuțe. Deci contează și complexitatea lucrării, dar și cantitățile. În baza acestora se ofertează etapa de tender, de licitații. Deci doar nu le trebuie toate detaliile de execuție ca să facă o ofertă de preț. Dacă se face licitație și se caută un constructor. Da, în principal se caută după cel mai mic preț. Dar trebuie să-i dăm cantitățile constructorilor și dacă ei au bătut palma pe o sumă de bani și noi încurcăm, îi spunem, știți, aveam un desen care era pe gri, nu era pe galben, de fapt mai sunt 100 de metri cubi, noi îi plătim, adică era nasol. Adică legal vorbind, noi suntem responsabili de ea în plus, că am pus un desen pe gri, că nu era bifat, nu-i pasă nimănui. Deci e o etapă destul de importantă, partea de cantități. Cantități nu înseamnă doar metri cub de beton. Cantități înseamnă și cofraje. Și dacă intrăm din nou pe rapoarte, avem următoarele liste. De exemplu, cofraj, goluri, planșee. Și la fel o să dau tot. Și o să-mi dea efectiv ce cofraj îmi dă panotajul golului. Deci aici 1, 2, 3, 4 sunt dimensiunile foii de cofraj necesară și îmi dă metri pătrați pentru cofrarea golului de scară. Sau pot să zic rapoarte, să-mi dea cofraj de grinzi și zic tot. Tehnologie n-ați făcut, nu o să faceți. Nu, halul ăsta. Dar știți cum se cofrează o grindă? Bun. Deci, practic, pentru cofraje, în general, se cer cofraje planșeu. El grinda o cofrează pe 3 fețe. Deci, observați că dacă aș uni cele 3, ar fi practic un U care vine sub grindă. În rest, se continuă plăcile se continuă cofrajul de la placă. Vă e clar, nu? De ce 3 felii? Ok. Dar, practic, vă dați seama cât îl ajută pe dulgher să știe exact ce sortimente are de cofrat. Deci, în partea dreaptă ne scriu exact cantitățile cât am nevoie să cofrez. Și ca un panotaj. Și gândiți-vă, uitați, avem 31 de pagini numai la cofraj grinzi. Sau 46, depinde câte grinzi ați făcut sau câte etaje aveți. Eu am mai puține etaje. Totodată avem cofraj pentru pereți, sâmburi, stâlpi. Deci toate listele astea se pot exporta în PDF și dat beneficiarului. Și gândiți-vă ce impact are în momentul în care veniți cu un caiet cu 200 de pagini de antemăsurătoare și cu modelul 3D într-o zi. Față de varianta de AutoCAD, unde mai cât stați să meșteriți la planșe și după aia stați să măsurați, să calculați. Deci e diferență foarte mare, plus că aici precizie e foarte mare, că e direct din modelul 3D. Față de varianta când faci la Word și zici, colțul ăsta îl aproximez. Deci e alt nivel de calitate pe care îl oferiți și timpul e redus, că voi vă jucați în 3D, mutați stâlpii, mai îngroșați și practic toate rapoartele astea le puteți actualiza oricând. Pe când dacă ați dat o antemăsurătoare de mână, nu prea vă mai vine. Mai mulțiți cu un 1,1, nu prea vă vine la modificări să o mai luați de la capăt. Deci aici vine productivitatea programului. Ok. Deci diferite tipuri de cofraj mai sunt pe aici și de, să zic, centralizare a cantităților de beton. Uitați plăcile cum le-a cofrat, deci plăcile le cofrează pe ochiuri, deci ochiuri dintre grinzi, chiar dacă noi am desenat placa dintr-o bucată. Deci e corect făcut. Deci aici se completează cu cofrajul de grindă și este exact tot ce ne trebuie. Ok. Dacă s-ar atribui prețuri, se pot pune și prețuri, apare și un consum cu prețuri. Pot să mai scot o listă, să mergem în rapoarte, sărim un etaj peste beton și beton armat, încă unul și aici alegem construcții la roșu, cantități vedere generală. Deci am sărit până la nivelul room, intru pe construcții la roșu, cantități vedere generală, tot.
Și atunci este o altă formă de afișare. Pe etaje, ceva mai adunată lista. E fără poze, dar ocupă mai puține pagini. Room, după care cantități la roșu, construcții la roșu și aici am zis cantități vedere generală. Și am dat tot și atunci găsește mai multe elemente. Aici nu știu, colegul care a lăsat ieri pe rezidărie. Da. Și o listă mai concentrată puțin. Dar observați că a ținut cont de materialele diferite, mi-a făcut subtotaluri. Clienții sunt mulțumiți, deci cei din domeniul de proiectare sunt mulțumiți de listele cu care vine program.